Seria Regăsirea puterii interioare. Capitolul Când începi să te alegi pe tine. Episodul 3. Când nu mai ai nevoie să demonstrezi nimic. Pentru mulți oameni, viața începe cu o căutare subtilă. Căutarea de a fi suficienți, suficient de buni, suficient de valoroși, suficient de demn de iubire. Această căutare nu apare întâmplător. Ea se formează în acele momente ale copilăriei în care învățăm conștient sau inconștient ce trebuie să facem pentru a fi văzuți. Unii copii învață că sunt apreciați atunci când performează, când sunt buni la școală, când sunt disciplinați, când sunt cei care nu creează probleme. Alții învață că trebuie să fie puternici sau că trebuie să fie mereu disponibili pentru ceilalți. În timp, aceste lecții devin o poveste interioară, o poveste care spune că valoarea trebuie demonstrată. Și astfel, mulți oameni cresc cu o presiune invizibilă, presiunea de a dovedi constant ceva, de a dovedi că sunt competenți, de a dovedi că merită respect, de a dovedi că sunt demn de iubire. La început, această energie poate deveni chiar o forță motivațională. Ea poate duce la performanțe, la realizări, la succes, dar în spatele acestei motivații există adesea o tensiune subtilă, pentru că atunci când trăiești din dorința de a demonstra, liniștea interioară devine greu de găsit. Pentru că mereu există ceva de dovedit, mereu există un nou standard, mereu există un nou comparație. Și chiar și atunci când reușești, satisfacția este uneori temporară, pentru că povestea interioară continuă să spună, trebuie să faci mai mult. Dar există un moment în viața unui om în care această poveste începe să fie pusă sub semnul întrebării. Poate după ani de efort, poate după experiențe care au arătat că succesul exterior nu umple întotdeauna golurile interioare. Poate după relații în care ai simțit că ai oferit totul și totuși ai rămas cu întrebări. În acel moment apare o realizare profundă. Poate că valoarea ta nu trebuie demonstrată, poate că există deja. Această realizare nu vine neapărat dintr-o decizie intelectuală, ea vine mai degrabă ca o oboseală a sufletului. Oboseala de a dovedi, oboseala de a te compara, oboseala de a încerca mereu să fii suficient. Și în această oboseală apare o liniște nouă. Începi să înțelegi că valoarea nu vine din performanță, nu vine din validare, nu vine din aprobarea constantă a celorlalți. Ea vine din simplul fapt că existi, din faptul că ești un om care simte, care învață, care crește. În momentul în care această înțelegere începe să prindă rădăcini, viața începe să se schimbe. Nu mai faci lucrurile pentru a demonstra, le faci pentru că au sens. Nu mai cauți aprobarea constantă, cauți autenticitate. Nu mai trăiești din comparație, începi să trăiești din aliniere. Și poate că unul dintre cele mai frumoase lucruri care apar în acest moment este liniștea. O liniște profundă care vine dintr-o realizare simplă. Nu mai trebuie să dovedești nimic. Trebuie doar să fii.